Bună dimineața și la mulți ani! Eu sunt Mihaela și aici e primul meu vlog. E viața mea din prima zi a noului an. Asta a fost masa noastră de anul nou. Am făcut câteva pregătiri, am făcut și un cake de albușuri acolo, vedeți, și câteva pahare cu desert. Iar aici e o cremă de brânză cu somon. Aici suntem noi în prima zi a noului an, la 6 dimineața. S-a trezit James și am mers să ne jucăm, bineînțeles. El are 1 an și 7 luni acum, dar îi plac foarte mult numerele. Îi place să joace cu numerele, de asta i-am și pus aici pe hol numerele și mai are un ceas, o să vedeți în continuare, are un ceas, știe toate numerele de pe ceas. With the numbers. Where is number 4? 4. Let's find number 4, my love. Yes, and 8. Yes, 12. Yes, 11. Where is 7? 7. Where is 7, mommy? Jimmy, where is 7, my love? 7. Do you want to show me where is 7? Do you want to show me where is 7? 7, mommy. Yes, is that? That is 1. Now you ask me, yes. That is 5. High five. Știți cum e? Omul gospodar se cunoaște din prima zi a anului. Așa și partenerul meu zice, hai să mergem la un magazin, că vrea el să construiască 2 rafturi. Mergem? Mergem noi frumos în prima zi a anului. Și bineînțeles, era deschis, dar
nu știu, aveau mai puțin muncitori, nu era nimeni acolo, astfel încât să-i taie dimensiunile dorite. Așa că ne-am plimbat puțin prin magazin, ne-am uitat. Eu cu James ne-am uitat pe la niște șeminee. Am așteptat că au zis că e posibil într-o jumătate de oră să vină cineva, însă apoi ne-am hotărât să mergem pentru că era aproape de prânz și am zis să ne relaxăm puțin în natură. Am fost la un lac, pentru că tot era în drumul nostru și chiar am descoperit că și anul trecut, pe 1 ianuarie, am fost la același lac. Mi-am amintit, eu zic, deja a devenit tradiție să mergem aici în fiecare an pe 1 ianuarie. Acum ne îndreptăm spre parcare, vom merge înapoi acasă, unde vom servi prânzul. James a avut pentru prânz o pizza de bebeluș care i-a plăcut foarte mult. Cam atât pentru astăzi, vă pupăm și ne revedem curând!